Cum ar fi să aduci o bucată din mare chiar în casa ta sau să interacționezi cu celebra sculptură Venus din Milo? Nu este un film, ci rezultatul muncii și imaginației lui Eduard Locotă, un artist român din Timișoara care combină elementele sculpturale cu trăsăturile artistice, estompând linia dintre artă și funcție. Sunt a doua generație de artiști din familie, tatăl meu făcea pictură și cocheta, să zicem, să experimenta cu o ceramică la fel și cu vitralile și, nu știu, de când am fost copil, de pe la 5-6 ani, pur și simplu am intrat în contact cu frumosul, cu esteticul, cu arta. Așa cum singur declara, Eduard face design sculptural, termenul care se referă atât la piesele de sculptură care sunt atașate unei clădiri, parte integrantă a fațadei sau interioarelor, cât și la piesele de sculptură considerate independente. Lucrările sale sunt estetice și funcționale, un concept de design contemporan care integrează toate aspectele prezentului. Eu am terminat studii de specialitate în partea de sculptură. Cu toate lucrurile astea, lucrările mele eu le văd ca fiind în principal sculpturi și le-am dat o notă, un procent de funcționalitate. Deci de asta eu mă încadrez într-o ramură de design sculptural sau un fel de sculptură aplicată. Poate sunt și o persoană mai practică și îmi place la absolut tot ceea ce fac să dau și o notă funcțională. Cumva, eu am acasă o lucrare sculpturală pe care o folosesc ca o măsuță. În fiecare zi interacționez cu ea, în fiecare zi o folosesc, mănânc pe ea, pun obiecte pe ea. Creațiile sale evidențiază sinteza dintre materiale alternative cum sunt marmura sintetică, sticla și piatra sintetică, cărbunele sau lemnul. În viziunea sa, contextul contemporan este axat pe consumerism excesiv și nesustenabil, iar secolul 21 trebuie și va aduce o transformare. Îmi place să lucrez cu materiale sintetice. Cumva conceptul meu e legat de sinteză. Trăim într-o lume sintetică, înconjurat de obiecte sintetice, făcute de oameni. Îmi place să am abordarea asta sintetică, pentru că îmi și exprimă conceptul plastic până la urmă. Da, și am o libertate foarte mare de execuție cu ele. Nu sunt condiționat de dimensiune anume, nu sunt condiționat, nu știu, de o greutate sau de o formă. Pur și simplu eu dau volumele care le vreau. Poate cea mai cunoscută lucrare a sa este Măsuța del Mare, o reprezentare a pământului și a resurselor subacvatice din perspectiva artistului. Prima lucrare de care m-am atașat cu adevărat și încă o mai am la mine acasă e o lucrare sculpturală del mare. Este o lucrare sculpturală pe care am transformat-o într-o măsuță. Este pur și simplu o secțiune din mare pe care am extras-o și am putut să o am ca display, nu știu, în casa mea. Pot să interacționez zilnic cu ea, pot să mă folosesc de ea și cam ea a reprezentat lansarea mea. Ultima sa colecție a fost lansată în această vară la Milano, în incinta celebrului muzeu Bagatti Valsecchi. Il Classici este o serie inedită care combină ultimele tehnologii cu sculptura clasică. Folosind scanări 3D foarte detaliate ale celor mai importante sculpturi din lume, Eduard a recreat și le-a dat viață în metavers. Am avut vernisajul la Muzeul Bagatti Valsecchi, o clădire impunătoare, de un stil foarte impunător, clasic, deosebit. Colecția am decis să o lansăm acolo pentru că era și o oportunitate interesantă cu Milano Design Week. Am făcut parte din un eveniment Fori Salone. A fost minunat, ambianța a fost bună. La fel, colecția pe care am avut-o a fost complementată cumva de spațiu interior, ieșit din comun. Și am avut iar parte de o clientelă foarte interesantă și aparte. Am făcut un schimb foarte bun de informații, am primit niște feedback-uri foarte pozitive. O readucere în contemporan a marilor clasici din sculptură greacă sau sculptură italiană, inclusiv din Renaștere, într-un context actual, într-un context reinterpretat. Conceptualizarea mea au fost folosite scanări de ale sculpturilor originale pe care le-am modificat. La fel, ținând cont că am experiență modelare 3D, le-am modificat în aplicații 3D de modelare, le-am scalat exact așa cum am vrut, le-am tăiat, le-am secționat și le-am dat, să zicem, o nouă interpretare actuală și contemporană, plus cu, aș zice, nu neapărat o amprenta mea, dar felul meu de a vedea lucrurile cu o parte funcțională a lucrărilor în sine. Am transformat, să zicem, lucrarea clasică, am dat o utilitate, nu doar estetică, nu doar conceptuală, ci și funcțională.
națională. Mai puțin cunoscut în România, dar aclamat la nivel internațional, multe dintre creațiile sale aparțin acum colecțiilor private de top din peste 30 de țări. Sunt mai cunoscut în afară, aș zice că sunt cunoscut doar în afară. Eu mă axez cumva pe piața de vest, poate nici măcar piața de vest, ci nici măcar Europa, ci mă axez foarte mult pe celelalte continente, Statele Unite, Asia foarte mult, Australia, până la urmă și țările latine cumpără de la mine. Am o viziune mai lungă, de durată și chestia asta pot să o fac doar cu anumiți clienți, pe care în România, din păcate, nu-i găsesc. Am avut inclusiv case regale care mi-au cumpărat lucrările, colecționari foarte mulți din state, nu știu, companii Forbes, Top 100, am lucrat cu Disney, deci sunt total altfel de clientelă. Din păcate, n-am avut parte de ea în România. Lucrările sale fac parte din colecția privată a familiei regale saudite și au fost cumpărate de companii ca Disney sau Forbes 100 și tot Eduard este cel care a realizat sculptura pentru campionatul mondial de fotbal din acest an din Qatar.